Hei, salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Ciprian și astăzi vreau să fac un video, adică seria noastră obișnuită de Minecraft pentru 39 de abonațeni. Mai trebuie unul și va ajunge la 40. Aici eu. Ok. Hai să vedem și noi ce o să facem astăzi. Cred că o să ne facem, uite, avem apă aici, o să ne facem o piscină. O piscină. Sună foarte ciudat. Piscină. Piscină. Nu, hai să facem din aur. Sau din... Hai să facem din aur. Acum sunt pe creativ. Și pe dedesubt o să punem tot aur. Spuneți-mi în comentarii cu ce pot face, de unde pot face rost de o aplicație pentru live-uri, deoarece vreau să încep și eu cu live-urile și să fac un live. Deoarece vreau. Transmit în flux, știi? Ok, spargem mult și jos. Ca să pune aurul. Ok, spargem asta. Și nu, hai să punem covor. Punem covor. Ok, aici, covor. Hai să punem pe apa. Ca culoarea apei să nu se vadă nicio diferență. Deoarece nu vreau să se vadă nimic, nicio diferență, ceva. Și o să ne facem și o fântână unde să punem. Uite aici. Da, avem deja apă. Ok. Hai să punem apă. Și e pus aici. Și de aici facem așa. Aici facem puțin așa. Luăm lemn. Știți voi. Deci luăm lemn. Hai să luăm asta. Culoarea asta. Și slime. Slime block. Și ne urcăm așa cu lemnul ăsta. Ne punem așa. Facem așa o înălțime. Să zicem, dar n-am făcut-o. Nu contează. Ori e perfectă, ori nu. Și o să punem, uite, așa ca balansoarele ăla. Și tu vrei, sari, uite așa, dar merge greu. Și vedeți. Cred că e bună ideea și hai să punem scările. Da, am făcut-o de 5 blocuri, da? Nu contează. Ideea este să fie cât mai spectaculoasă. Spectaculoasă, nu. Nu spectaculoasă. Ok, hai să punem și sus. Așa, bă. Hai, bă, pune-te acolo. Bă, și dacă vă întrebați, eu o să postez... O să mai postez și alte jocuri în afară de Minecraft, dar acum sugerați. Eu vreau să fac sugerați în comentarii ce jocuri să mai fac
deoarece eu am plictisit puțin de Minecraft. Nu că m-am plictisit, dar nu prea mult, știți, și nu trebuie de exces. Uitați-vă, uite, covorul meu l-am pus, m-am gândit că ar fi bine ca să fie emblema stării. Și nu dinamoviști. Eu sunt dinamoviști pe acest canal, să-mi cer scuze, dar mie îmi place steaua. Ok. Hai să facem și o fântână arteziană în fața casei. Și facem o fântână arteziană. Deci, din aur. Hai să fie din diamant. Pac. Punem așa. Pac. Aici pe spate asta. Pac. Paca-ceaca. Hai mă, trebuie mai mult. Cu tot. Deci chiar așa. Hai de capul. Cât de mare pot să fac. Uite așa. Așa. Ok, să facă seara, da. Mi s-a părut mie că să facă seara. Ok. Așa. Da, se face seara asta. Ce mai seara și este rău. Dar nu-i nimic. Suntem în fața casei. Nu ne poate opri doar mult. Dar suntem pe creativ și nu o să ne poate opri. Ok, și de aici punem așa. Uite așa, punem. Uite așa. Și așa. Bun, punem lever-ul. Avem aici lever. Bun. Și trebuie să montăm cablul. Ne mai trebuie cablu. Din asta redstone. Asta-i dropper. Dispenser. Uite așa, dispenser. Uite așa. După montăm ăsta. Așa trebuie. Și asta dispenser pus așa. Și invers. Și o să facem probă. Așa și aici punem. Să vedem dacă se aude. Da, se aude. Așa și aici o să punem, o să luăm apă. Și o să punem apă. Și să vedem ce o să ia. Wow. Da, trebuia mai mare, da. Ok, trebuia mai mare, da. Da, măcar s-a dus aici. Ok, trebuia mai mare. Vă spuneam că trebuia mai mare. Hai să facem fântână așa. Hai să mai trebuie să reculcăm fântâna în proiecție. Hai să reculcăm, să stângem aici luminile. Și aici. Și să dăm. Ok, trebuie să văd de câte minute vine. Ok. Telefonul e cald, foarte cald. E dimineață. Încep dimineața uitându-mă puțin pe Facebook. Asta e calculatorul meu, vedeți voi. Da. Vedeți și voi ce frumos. Și uitați-vă camera mea de vlogging. Uitați-vă cât de mare este camera mea.
cameramen de vlog. Ok. Foarte frumos e afară. Wow. Acum, da. Deci fătura e în proiecție. Vedeți și voi. Cât de proiectantă poate fi o fătură. Așa. Punem timer. Ok, timer. Aici. Așa. Acum hai să dau drumul la dispenser să vedem. Acum e bine? E, acum e așa, mai bine. Să zicem. Da, deci e mai bine totuși. Hai să ne dăm în piscină. Tra la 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 la. Toate că și aici ar trebui dispenser, dar nu mai pun. Nu mai pun dispenser. What? Nu mai pun. What? Ok, hai să punem și pe... am găsit ceva, dar nu cred că o să fie... Da, eu zic că e ceva ca ceva luminos. Știți? Să zicem. Că el luminează. Dar uitați ce găsim. Știți? Și de aceea. Ziceam, dar face lumină destul de bună. Are o lumină destul de mare. Face lumină. Ok. Și hai să punem și la piscină puțin. Ok, să vedem. Oh, de 12 minute. Ok, o să închei videoclipul, uite acum. Imediat. Să pun și aici, dar nu uitați, eu o să... revin în curând. Ok, am pus pe pauză pentru că trebuia să fac asta. Să încercuiesc toată ziua. Și cam atât și cu acest episod. Nu uitați dacă v-a plăcut această serie să apăsați butonul de like și de subscribe. Pa, pa!